Salutări, fani ai sportului! Eu sunt Florentin și bine ați venit la un nou video alături de mine. Astăzi, duminica în familie, alt episod pe care nici măcar pe ăla n-am apucat să-l editez. Alergăm în râul Sadului, 13 km, stăm peste noapte acolo și mâine, duminică, o să filmez total altceva, o surpriză pentru fete de data aceasta. Nu vă mai zic nimic altceva. Hai să dăm drumul la a pescui colegii mei care vor alerga cu mine în râul Sadului, 13 km alergare montană pe munte. În sfârșit, primul concurs pe care îl vom face de mult timp. Ne-am tot dorit să alergăm pe undeva. Deci, kitul de înscriere l-am luat. Numărul 66 pe mine și băieții la fel și-au luat kiturile. Mergem să facem încălzirea, pregătirea pentru efort și îi dăm drumul la cursă. 13 km, here we come baby, Burduf Challenge 2020. Prima alergare pe anul ăsta în sfârșit. Momentul ăla când ai ce face sâmbătă dimineața, știi? Să urci deasupra Sibiului cu 1 kilometru, să-l mai și vezi și să mai ai și prietenii lângă tine. Champignon, hai noroc, brother. Ce cauți pe aici? Te-ai pierdut? Da, căutam 11, că vreau să mă la Păltiniș. Uite ce frumos e la Burduf aici așa. Mă dau cu rolele de iarbă. Eu cu schiurile voiam, dar le-am uitat la mașină. Azi n-are rost, hai să alergăm uțel, așa. Bă, ce doare asta. Bine, bă, champignon. Hai că pot, hai că pot. Hai că pot. Stai aici în spatele tău, Da, da. nu te las! Nu mă lăsa, bă! Nu te las! Bine, bă! Haide! Hai! Promit, promit. Doare? Da. Rău? Rău, bă. Da, pe coborâre ești bine? Nu, acolo e problema. Iar eu la vale nu pot să mă țin în genunchiul drept. Totuși pe aici, ele, pana mea, piciorul. Încerc să cobor așa, șontic, șontic. Că mare e valea. Ce oameni cum se cade. S-au oferit să mă ajute să cobor și eu, să urc la deal. Dar cumva la deal simt că pot. La vale am problemă. Kilometru 7,84 și am zărit al doilea și ultimul punct de hidratare. Ciao, Alex! M-a prins Alex din urmă. Mai sunt doamne care vin, hai!
Uite, la kilometru 11, genunchiul meu văd că vrea să recupereze puțin golul ăsta. Alex e cu mine de vreo 3 km încoace cel puțin și mă susține și îi mulțumesc pentru asta. Suntem aproape gata. Hai că am început să alerg. Suntem aproape de final. Am recuperat un pic, am început să alerg. Văd casa de finish. Alex îmi spune că mai sunt 800 de metri. Uite ce frumos e peisajul. Au piciorul. Au. Au. Un pic, știu. Bravo! Ai ajuns! Alex, Alex. Ah! Bine, bă! Cum a fost genial? Se pare că timpul nostru la râul Sadului nu s-a încheiat. La 3 fix, adică în 4 minute, avem o provocare făcută de organizatori, un fel de traseu cu obstacole pentru copii și adulți, unde eu și cu băieții ăștia doi moleșiți aici, mă rog, mai puțin Alex. Provocarea lor. Mergem? Da, hai. Ah, să ne vă mai zic ceva. Stăm cu cortul astăzi aici. Așa că diseară la o pensiune ne așezăm undeva, ne facem cortul frumos, o joacă, ceva, o relaxare. Povești de dragoste. Un stretching, un povești, auzi, de dragoste pentru Alex. Să-i povestesc lui Florentin. Că eu cu iubirea, La asta nu va iubirea și cu mine, bine, Sunt în lucru. suntem în lucru. Nu, că n-am bine. Da, așa e. Vrei să zic eu? Nu. Bine, tac. Că best fitness experience, datul cu coasa. Acum mergem să sărbătorim ziua lui Aurelian la pensiunea unde este el cazat, colegul care a lucrat cu noi, care a legat cu noi. După aia mergem la un grătar aici undeva unde este un fel de festivitate organizată de organizatori. Și mâine altă treabă. Un tractor vine spre mine. Cam asta a fost experiența Board of Challenge 2020 Râul Sadului din Sibiu. Tare greu a fost. Am primit și un cadou, o funie împletită, nod pătrat se numește asta,
2 hours later. De ce acolo, frate? Ce apă? Cere ce apă? Să lasă să plouă. E rece? Nu, pe spate Roșică. Nu, stai să vedem cum intrăm acum. Să fluta. Atențiune! În linia Dunărea! Dai că vine și iar! Telefonul! Ăsta n-a apăsat născut, n-a ieșit din ăsta. Vezi că s-a stins camera! Nu că merge în continuare. 9! Eu vreau să fac 50, dar nu știu dacă... Da, faci! Așa! 50!